Salutare toată lumea, sunt așa, să facem un unboxing la ce mi-am achiziționat. Eu mi-am luat un tricou. Mi s-a părut mai de vară imaginile acestea și da. Și da, mi-am luat de la Ceucuța. Da, vedeți, scrie Ceucuța. Vedeți, are din asta brodie pe aici, așa. Pe spate e tot alb. Nu are nimic pe spate. Îmi place foarte mult acest tricou pe care l-am achiziționat din bănuți. Așa. Așa l-am achiziționat acum câteva zile. Și da. Azi de fustiță, ce mult îmi place. Tot de la Ceucuța. Are din astea așa, mai scurte și așa. Și mai lungă până aici, așa, când are aici o cotă așa. Și pe spate e așa. Identic. Are ăsta aici, e așa puțin mai strânt. Și așa în interior. Și încă fără fustilă, pentru că, da. Așa. Firar. Și o să pun cum trebuie. Așa, și astea sunt lucrurile care mi le-am achiziționat și îmi plac nespus de mult. Sper să vă placă și vouă. Dați like dacă doriți, să vă abonați dacă doriți și să scrieți comentarii doar dacă doriți. Goodbye! Deci, bye!